Pune piciorul pe ea, așa. Stai că poate intră. Pune piciorul pe ea. Bravo, Elena! Ce dracu e asta? Știu. Poate că din barcă. Ia uite. Vezi, frumoasă. Ce, e a mea? Hai, dă să o bag aici. Stai așa. Care-i capătul? Ajută-mă, Mihai. Nu, stai. Toată lumea alea. Da! Hică poți! Ai, eu încurajam acolo. Hică poți! Hică poți! De ce are două dalea? Să o știi? Da, Dar știa. știi care Plută? Uite ce Asta e o colț are. plută? Uite aici ambalaje, scoici. Ia. Chestia asta să mai miște, eu nu vreau să stea lângă mine. Dar nu că o băgăm în apă. Ce ziceam că mai mișcă? Iubileagă, uite de capătul ăla de Agațul, ia ține de asta miță. miță. Am ajuns la mal, ce dracu? Păi mi-aduce curent. Vai, ce emoții am avut! Cum te simți? Mă simt învingătoare. Dar știi că nu ținem bine băsul și parcă îmi fugea așa puțin și aveam emoții. Și totuși ai putut. Elena mereu e bucuroasă. Pentru tine. Ce ai făcut, Vlad? Ți-a plăcut, iubit, cum am acțiunea Monster of Filmat momentul.